Te-ai simțit vreodată că știi perfect ce ar trebui să faci, dar totuși nu o faci? Nu pentru că îți lipsește informația, nu pentru că nu ești capabil, nu pentru că nimeni nu ți-a explicat drumul, ci pentru că exact când vine momentul să înaintezi, ceva din interiorul tău se oprește. Majoritatea oamenilor numesc asta lene, lipsă de motivație sau frică de eșec. Dar psihologia arată ceva mult mai incomod. Blocajele tale nu apar când ești pierdut, apar când înceți să ai claritate, când următorul pas este evident, când nu te mai poți ascunde în spatele lui, nu știu ce să fac. În clipa în care responsabilitatea nu mai este în exterior și începe să fie doar a ta, acolo se activează mecanismul. Și atunci apar îndoielile. Nu îndoieli reale, ci îndoieli fabricate. Începi să pui sub semnul întrebării lucruri pe care înainte le aveai clare, te distragi cu sarcini fără importanță, amând decizii mari folosind explicații care sună logic. Îți spui că ai nevoie de mai mult timp, mai multă siguranță, mai multă pregătire, dar în adâncul tău știi că nu acesta este motivul adevărat. Pentru că a avansa nu înseamnă doar să-ți schimbi circumstanțele. Înseamnă să schimbi identitatea. Înseamnă să nu te mai vezi ca pe cineva care ar putea într-o zi și să începi să te vezi ca pe cineva care face acum. Iar pierderea unei identități cunoscute, chiar dacă este o identitate care te limitează, sperie mai tare decât să rămâi exact unde ești. Înainte să continuăm, abonează-te la canal. Aici nu vorbim despre motivație ieftină. Aici vorbim despre psihologie reală, cea care nu te liniștește, cea care nu te protejează, cea care te obligă să te privești fără scuze. Ceea ce numești blocaj nu este, de obicei, lipsă de capacitate. Este un conflict interior. O parte din tine vrea să înainteze, dar o altă parte vrea să păstreze ceea ce este cunoscut. Și aproape întotdeauna câștigă partea care te ține exact unde ești, pentru că este partea care te-a menținut în siguranță până acum. Nu pentru că ar fi cea mai bună pentru viitorul tău, ci pentru că este cea mai familiară. Acest conflict nu este abstract și nici filozofic. Este biologic. Este învățat. Mintea ta nu decide în funcție de ceea ce îți convine pe termen lung. Decide în funcție de ceea ce nu îți destabilizează prezentul. Decide în funcție de ceea ce pare sigur pentru sistemul tău nervos, chiar dacă, în realitate, te limitează. Încă din primele etape ale vieții ai învățat ceva esențial. Cât puteai să ieși în față fără să provoci respingere, cât puteai să ceri fără să incomodezi, cât puteai să strălucești fără să creezi tensiune în jurul tău. Poate nimeni nu ți-a explicat asta direct, dar ai simțit-o. Ai învățat prin reacțiile altora, prin schimbări subtile de ton, prin distanță, prin priviri. Nu-ți amintești aceste lecții în cuvinte. Le porți în corp. Le porți ca limite invizibile ale siguranței tale. Iar astăzi, de fiecare dată când te apropii de un pas care depășește acel interval, sistemul tău se activează fără să-ți ceară permisiunea. Nu se activează cu o alarmă evidentă. Nu apare o voce clară care să-ți spună să te oprești. Apare mult mai subtil. O incomoditate difuză, o senzație că ceva nu se potrivește, o nevoie urgentă de a face altceva, orice altceva, numai să nu înaintezi. Nu este că nu vrei să te schimbi. Este că schimbarea te mută într-un teritoriu intern necunoscut. Iar creierul tău interpretează necunoscutul ca pe o amenințare, chiar și atunci când, obiectiv, este o îmbunătățire. De aceea atât de mulți oameni se sabotează exact când încep să le meargă bine. Nu când sunt pierduți. Nu când sunt jos. Ci când sunt pe punctul de a trece un prag. Când schimbarea nu mai este teorie, nu mai este plan, nu mai este dorință, ci începe să devină realitate. Exact acolo sistemul spune, până aici. Și începi să reacționezi în moduri pe care nici măcar nu le recunoști ca fiind ale tale. Devii mai critic, mai dur, mai exigent sau, dimpotrivă, te amorțești, te distragi, îți pierzi concentrarea, îți scade energia. Nu pentru că ești incoerent, ci pentru că mintea ta încearcă să protejeze o identitate veche. O identitate care a fost construită pentru a supraviețui, nu pentru a se extinde. Problema este că acea identitate nu mai corespunde cu ceea ce îți dorești acum, dar încă are putere. Și, cât timp nu înțelegi acest lucru, vei continua să interpretezi blocajele tale ca pe defect personale, ca pe lipsă de disciplină sau de valoare, când în realitate sunt răspunsuri automate. Răspunsuri care au avut sens într-un alt moment al vieții tale, dar care astăzi te țin blocat.
Pentru a înțelege de ce continuă să se întâmple, trebuie să încetezi să mai gândești în termen de voință și să înceți să gândești în termen de reglare internă. Sistemul tău nervos caută echilibru, nu creștere, nu împlinire. Echilibru. Iar acel echilibru a fost construit pe baza experiențelor tale din trecut, nu pe baza obiectivelor pe care le ai astăzi. Dacă ai crescut învățând să te adaptezi, să mulțumești pe ceilalți, să nu ieși prea mult în evidență, să nu incomodezi, corpul tău a învățat că avansare un cost. Poate nimeni nu ți-a spus asta direct, dar l-ai simțit. De fiecare dată când depășeai o anumită limită, ceva se rupea. O relație, o apropiere, un sentiment de apartenență. Așa că ai învățat să frânezi mai devreme, să-ți ajustezi dimensiunea, să te oprești la suficient. Astăzi acel învățământ este încă activ, chiar dacă nu mai este necesar. De aceea, atunci când te gândești să faci ceva care chiar te mișcă, nu apare entuziasm pur, apare tensiune. O parte din tine vrea să meargă înainte, alta vrea să se întoarcă înapoi. Și acea parte nu este dușmanul tău. Este o versiune mai veche a ta, făcând exact ceea ce a învățat să facă, să te protejeze. Problema nu este că există. Problema este să o lași să decidă mereu. Pentru că ea nu face diferența între pericol real și disconfort emoțional. Nu face diferența între o amenințare externă și riscul de a crește. Pentru ea, să eșuezi doare. Dar și să reușești doare. Pentru că a reuși înseamnă să susții o imagine nouă despre tine, să răspunzi la așteptări, să renunți la scuze. Iar asta cere o maturitate interioară care nu se construiește prin gândire, ci prin rămânere. Prin a rămâne în locul acela inconfortabil fără să fugi, fără să te distragi, fără să te justifici. Majoritatea oamenilor nu eșuează pentru că nu știu ce trebuie să facă. Eșuează pentru că nu tolerează senzația care apare atunci când încep să facă lucrurile bine. Și cât timp nu înțelegi asta, vei continua să te încurci. Vei crede că îți lipsește ceva. Mai multă motivație, mai multă claritate, mai multă disciplină. Când, de fapt, ceea ce lipsește este capacitatea de a susține schimbarea fără să o distrugi imediat ce începe să funcționeze. Aici apare unul dintre cele mai importante și mai puțin înțelese mecanisme, termostatul emoțional. Mintea ta are un interval de stare pe care îl consideră normal. Nu pe cel pe care îl dorești, ci pe cel pe care îl recunoaște. Dacă toată viața ai funcționat într-un nivel mediu sau scăzut, atunci când ceva te ridică peste acel punct, sistemul intră în alertă. Nu pentru că este rău, ci pentru că este nou. Este ca și cum ai ridica brusc temperatura într-o cameră. Sistemul nu se întreabă dacă acum este mai bine. Se întreabă de ce ceva s-a schimbat și reacționează încercând să readucă totul la nivelul anterior. Acest lucru explică comportamente care, din exterior, par absurde. Oameni care pierd bani exact când încep să câștige mai mult. Oameni care se îndepărtează când cineva iubește cu adevărat. Oameni care fac greșeli chiar înainte de a atinge ceva important. Nu este lipsă de inteligență. Nu este ghinion. Este reglare emoțională automată. Când ceva te scoate din intervalul cu care ești obișnuit, mintea încearcă să restabilească echilibrul, chiar dacă acel echilibru înseamnă suferință. Pentru sistem, suferința cunoscută este mai sigură decât binele necunoscut. De aceea multe dintre deciziile pe care le iei nu sunt gândite în profunzime. Sunt reglate. Nu alegi ceea ce îți convine cel mai mult, alegi ceea ce nu îți destabilizează interiorul. Iar dacă nimeni nu te-a învățat să susții calmul, succesul, iubirea sau recunoașterea, corpul tău le poate trăi ca pe o amenințare. Și exact aici începe autosabotajul elegant. Nu exploziv, nu dramatic. Subtil. Amâni, scazi nivelul, te distragi, te convingi că nu este atât de important. Și faci asta fără să-ți dai seama, pentru că mintea îți prezintă totul ca fiind logic. Pentru că timpul va trece oricum. Indiferent dacă te miști sau te oprești, dacă îndrăznești sau te ascunzi, dacă faci pasul sau la mâini încă o dată, zilele vor continua să curgă. Iar peste un timp, nu te va durea faptul că ai încercat și nu a ieșit perfect. Nu asta rămâne. Ce rămâne este întrebarea care se repetă în liniște, obsesiv, apăsător. Ce s-ar fi întâmplat dacă aș fi avut curajul să nu mă opresc?
Pentru că undeva în tine există deja claritatea. Nu este lipsă de informație. Nu este lipsă de inteligență. Nu este lipsă de oportunități. Este doar lupta dintre cine ai fost ca să supraviețuiești și cine ai putea deveni dacă ți-a permite să crești. Și de fiecare dată când alegi confortul cunoscut, chiar dacă te face mic, îi mai dai puțină putere trecutului. Îi confirmi că încă decide. Îi spui sistemului tău că limitele vechi sunt încă valabile, chiar dacă realitatea ta de azi arată altceva. Dar există un moment în care înceți să vezi mecanismul. Îl vezi în timp real. Simți impulsul de a amâna, de a te retrage, de a micșora visul, de a spune lasă pe mai târziu. Și exact acolo apare oportunitatea reală de schimbare. Nu când dispare frica, nu când apare încrederea, ci când, în ciuda lor, rămâi prezent și mergi înainte.